Dacă îți repari alimentația, îți repari sănătatea. Dacă îți repari alimentația, îți repari greutatea. Dacă îți repari alimentația, îți repari glicemia. Dacă îți repari alimentația, îți repari problemele digestive. Dacă îți repari alimentația, îți reduci inflamația. Dacă îți repari alimentația, îți reglezi tensiunea arterială. Dacă îți repari alimentația, îți crește energia. Alimentația ta îți determină sănătatea. Iar dacă dai un follow, vei primi mai multe sfaturi ca acesta. Zi faină! Dacă îți repari alimentația, îți repari sănătatea. Dacă îți repari alimentația, îți repari greutatea. Dacă îți repari alimentația, îți repari glicemia. Dacă îți repari alimentația, îți repari problemele digestive. Dacă îți repari alimentația, îți reduci inflamația. Dacă îți repari alimentația, îți reglezi tensiunea arterială. Dacă îți repari alimentația, îți crește energia. Alimentația ta îți determină sănătatea. Iar dacă dai un follow, vei primi mai multe sfaturi ca acesta. Zi faină!